Zi. Bacovia, zi. Zi, Bacovia. Nu, că nu-l curcă, auzi. Zi, domne, zi. Zi, de ce nu știe? Ce poie cunoaște fraierul? Ce? Domne, ce face fraierul, auzi? Ce poie cunoaște? Zi, nu poie, ce zic poie. Zic, recităm orice. Și eu zic, îți recităm orice. Da. Nu, ce spune? Îi știe prozav un poet? Zi, mă întreabă. Nu știe, domne, să ia de tine el. Să intre pe telefon, să aleagă un poet. Auzi, intră pe telefon, alegeți un poet și de mine. Poet ăla. Vulpe, ai voie să intri pe... Sau întreabă un prieten. Zi un poet și noi îți recităm orice poet cu plecat am nouă din Vaslui și pus în gentul 10. Să ne spună un poet. Vulpe. Zine un poet. Aveam chiar pene la picior și aveam și pene în frunte. Vulpe. Din câmp de acasă la plumbă, ca dăm asta vară, ca să scăpăm de ai turci. Ai un poet preferat? Vă jur. Zi, bă, mie de Bacov. Bacov e cetatea, zi. Nu cred. Da, zi. Și că nu cred că e cetatea Bacov. Nu cred că e multe stățiți cu Bacov, că e în altă dimensiune. Ha, zi, da, Bacov. M-a scuipat toată. De păstrare, zi. Și că de atâtea nopți aud plângând, aud materia plângând, sunt singur și mă duce un gând spre locuința lacustre. Și parcă dorm pe scândul rude, în spate mă izbește un val, tresar prin somn și mi se pare că n-am transport de la mare. Tot așteptând, tot tremurând, sunt singur și mă duce un gând spre locuințele lacustre. Bacovia, mă, să moară, mă. Dacă nu-i Bacovia asta, să-mi va pula mama. Ăsta e Bacovia înainte sau nu, că mai s-a tot scuipat. Nu, Bacovia, a fost scuipat invers. Pentru ce mi-a spus ăsta acum, mă împac cu Bacovia, să moară mama. Să-mi va pula mama moartă, dacă nu mă împac cu Bacovia. Băi, Bacovia, băi, ești live? Bacovia, vreau să ne împăcăm. Dă-te morții, mă, gata.